Hát valami 12 éves koromban jutott eszembe, ott hallottam itt ott, hogy fú, kommunizmus, meg rendszerváltás, hogy édesapám, édesanyám, te mit csináltál 89 előtt? Te tudod a szüleidről, hogy miket csináltak? Tudom, de nem mondom én. Nem, viccelek csak. Tudom, persze, és kérdeztem, és hát én mennyi voltam a váltásnál, fordulatnál, tini voltam én is, úgyhogy nagyjából fölfogtam. Az az érdekes, hogy a könyvek azok úgy mostanában kezdtek el megjelengetni a kommunizmusról. Tehát el kellett tennie 15-20 évnek ahhoz, hogy én, aki mondjuk abban az időben még maximum anyuval álltam sorba a porcióért, olvashassak arról, hogy mi volt a... De ez szerinted elmúlt a kommunizmus, vagy így a hatásai, vagy valami? A hatása nem volt, hogy elmúljon, hogyha úgy vesszük, a holokauszt hatása sem múlt még el. Ez nem volt akkora méretű dolog. Minden esetre a világégések, vagy óriási rendszer átalakulások után nem mennek egyik évről másikra a dolgok. Igen, tudod mi sokkal? A kortársaim például nem tudják, hogy mi az a pitesti jelenség. Nem, semmi, zéró. Nagyon sokáig mi sem tudtuk. Tehát nem olyan nagyon rég került a nyilvánosság erről elé. Erről nem beszélnek. Tehát nem kellőképpen, nem eleget. Nem adnak hírt róla. Nincs benne, nem tudom. Suliba erről semmi. Tehát ez be van seperve a szőnyeg alá. Lehet, hogy egyelőre nem. Én nagyon remélem, hogy annak a párhuzamán, ahogy 80-as évek zenekaraira láttam itt 8-10 éveseket is csápolni, és talán valamit föl is fogtak belőle. Remélem, hogy ezen a téren is ugyanígy lesz, van, vagy ugyanígy lesz, tehát elkezdenek érdeklődni. Én nézem ezek a minket mostanában vezetgető politikusok, és nem csak úgy általában. De ezek életkorban azért ott vannak, hogy ezek mintha ugyanazok volnának, csak hát lecserélték a kis kitűzőjüket, amin most már nem az áll, hogy kommunizmus, hanem az, hogy demokrácia. Nem tudom, én nagyon kételkedem abban, hogy itt bizonyos emberek fejében megtörtént a rendszerváltás. Nem csak emberek fejében, hanem intézmények élén is akár. Hát átszármaztak az elmúlt rendszerből, ez köztudott tény és közszájon forgó, hogy átszármaztak a régi rendszerből. Azt obzési csincs, șef la miliția judiciară din Miercurea Ciuc, ajungea un tânăr capitan, foarte voinic, așa, și arătos. Moldovan Radu Sandu, care fusese educat în acel spirit național-comunist. El a început cu, aș spune, cu perversitate să agăseze practic sute de tineri. Tinerii maghiari care mergeau la discotecă, unde se făceau permanent razii, erau arestați, erau duși la sediul miliției și torturați cu bestialitate. Noi am adunat foarte multe mărturii de la cei care au fost supuși acestor acte de tortură și tratamente inumane. Ce înseamnă acte de tortură și tratamente inumane? Închipuiți-vă un băiat de 13-14 ani, legat cu cătușele de calorifer și bătut, așa cum ne declara el, până când făcea pe el. Nu doar atât. După ce erau bătuți, plăcerea milițienilor coordonați de moldovani era să-i ducă la toaletă, să-i bage cu capul în toaletă și să se urineze pe ei. Sunt absolut tratamente degradante. După care erau puși să cânte imnul României. Dacă nu știau imnul României, erau din nou bătuți. S-au utilizat mijloace de tortură similare cu cele petrecute la Pitești. Tinerii erau puși, cei arestați, cei luați în urma acestor razii operate de miliție, fie la discotecă, fie inclusiv la cinematograf. După ce erau duși la miliție, erau puși, așezați pe două rânduri și puși să se bată unii pe alții. Și dacă unul dădea mai încet,
învățat pe pielea lui cum trebuie să dea în celălalt. Aceste metode sunt exact metodele utilizate în reeducarea de la Pitești și puse în practică la mijlocul anilor 80 împotriva tinerilor maghiari din Miercurea Ciuc. Practic au fost sute de tineri care au fost supuși la aceste acte de tortură. Avem mărturii de la în jur de 10 dintre ei. În baza acestor mărturii am făcut plângere penală împotriva lui Moldovan, care acum este șeful poliției din Harghita. Această plângere penală a fost soluționată cu neînceperea urmăririi penale, pentru că datorită presiunilor la care acei tineri pe vremea aceea, adolescenți pe vremea aceea, au fost supuși, acum au fost supuși la un alt gen de presiune. Pentru că acum au familie, au copii, trăiesc aici în Miercurea Ciuc. Moldovan, nu știu prin ce metode, i-a determinat să-și retragă declarațiile pe care nouă adolescenți din acea vreme și acum oameni maturi ni le-au făcut. Ca urmare, în loc să fie adus Moldovan în fața instanței de judecată, m-am trezit eu că Moldovan a depus plângere penală împotriva mea pentru denunț calomnios. Ei bine, ambele au fost soluționate cu neînceperea urmăririi penale. Dar asta arată modul în care în România, din păcate, autoritățile judiciare tratează crimele și abuzurile săvârșite în timpul regimului comunist. La Centrul de Investigare a Crimelor Comunismului pe care îl coordonez, datorită posibilităților financiare restrânse pentru că statul român nu sprijină asemenea investigații, am doar doi angajați. În rest, toată activitatea mi-o susțin pe bază de voluntari. Am vreo 70 de voluntari, nici nu știu ce să fac cu ei. Tineri, studenți, masteranți. Asta înseamnă că există un foarte mare grad de interes. Și aș dori să vă spun un lucru. La fel s-a întâmplat cu Holocaustul. Holocaustul a fost conștientizat abia la sfârșitul anilor 60, începutul anilor 70, de către germani. În momentul în care tinerii născuți după război, aflând ceea ce s-a petrecut în timpul nazismului, s-au dus la părinți și i-au întrebat: tu unde ai fost când s-au întâmplat toate lucrurile astea? Tu ce ai făcut? De ce n-ai făcut nimic să le împiedici? Așa se va întâmpla și cu noi, suntem în termen. Faptul că acum există din ce în ce mai multe informații în legătură cu crimele comunismului, cu modul în care au fost ele săvârșite, va face ca acești tineri să realizeze cu adevărat un proces al comunismului. Te követed azt, hogy mi minden történt a kommunizmusban, milyen büntetteket követtek el, például szüleid ellen esetleg? Nem, nem nagyon.